Salutare! Dacă privești acest video, ești decis să-ți schimbi viața, având un venit suplimentar și, de ce nu, proprie afacere. Acest model de business despre care îți voi vorbi este un model unic, deoarece pentru a începe activitatea ai nevoie să investești doar timp. Mă numesc Stella Tarnovski. Sunt top lider numărul 1 în Republica Moldova. Iar echipa noastră se numește Smart Business, cu cea mai rapidă creștere din Europa. Lucrăm nu doar în mediul online, dar și în mediul offline. Cum putem noi să reușim să lucrăm în mediul online și să avem așa echipă frumoasă? Deoarece echipa noastră se dezvoltă în peste 17 țări. Da, ai auzit bine. Pharma se activează la nivel global și noi avem membri în toate țările în care există Pharmacy. De fapt, ce facem noi? Recomandăm produsele Pharmacy, singuri la fel folosim aceste produse și suntem plătiți pentru aceasta de către companie. Avem instruiri săptămânale, platformă de învățământ doar pentru echipa noastră și susținerea liderilor, directorilor de echipă. Știm cât este de importantă susținerea la început de drum și o facem. Noi câștigăm bani pentru promovarea produselor și a modelului de afacere, iar Pharmacy ne oferă propriul magazin de produse din care ne putem cumpăra ce avem nevoie pentru uz personal. Putem vinde produsele cu ajutorul magazinului online sau putem oferi șansa și altor persoane să câștige ca și noi. Fondatorul companiei este Dr. Sivi Tuna, care a studiat în Germania și a lucrat în industria farmaceutică în Turcia, familia acestuia având cele mai mari farmacii din Turcia. În 1950, Dr. Sivi Tuna a creat primele formule pentru produse ce le-a scos pe piață. Deci, avem o experiență de 73 de ani. Ce produse are Pharmacy? Produse de îngrijire, destinate tuturor vârstelor în dependență de tipul tenului. Produsele de make-up, care sunt recunoscute pentru calitatea exclusivistă apropiată de produsele profesionale. Make-up artiștii au îndrăgit produsele noastre și le recomandă cu încredere pentru uz zilnic. Suplimentele alimentare sunt tot mai îndrăgite de noi pentru calitatea sigură și rezultatul primit în urma consumării lor. Sunt fără metale grele și le pot administra și copiii. Parfumurile sunt de o calitate excepțională, aromele în mare parte fiind apropiate de aromele diferitor branduri. Produsele Pharmacy îndeplinesc toate cerințele de standard și calitate la nivel de UE, dar și la nivel internațional. Avem experiență, avem produse de calitate, dar avem și cel mai bun plan de marketing. În primele 4 luni de la înregistrare, primești produse cadou pentru comenzile tale. Pentru că suntem la nivel global și condițiile programului de bun venit pot varia, te rog, dacă nu locuiești în Republica Moldova, să întrebi de mentor care sunt acestea. În Republica Moldova, ca să treci programul de bun venit, e necesar lună de lună să faci comenzi în valoare de 1000 de lei și astfel vei primi produse în cadou. Iar în a 4-a lună vei primi chiar 1000 de lei cadou în contul tău Pharmacy, bani pe care îi poți folosi la achitarea comenzilor. În Republica Moldova avem reduceri de la 20% la prețul de catalog, dar datorită ofertelor săptămânale, aceste reduceri cresc. E necesar doar să fii pe fir. În Pharmacy poți vinde produse și să câștigi imediat de la diferența de preț. Poți avea comisioane adăugătoare pentru atingerea de titlu. Poți câștiga o mașină, poți merge în vacanțe gratuit. Cum poți câștiga bani cu Smart Business? Doar la noi vei găsi o platformă de instruire și sistem care îți prelucrează contactele. În același timp, avem grupe și canale de instruire în Telegram. Tot sistemul creat de echipa noastră îți ușurează munca, dar să știi că succesul doar ție îți aparține. Deci, ce ai de făcut acum?
Primul pas este înregistrarea. Pasul numărul 2. Îți plasezi comandă pentru a activa contul, ca să poți și tu la rândul tău să recomanzi și să-ți crești echipa. Pasul numărul 3. Ia legătura cu mentorul sau directorul tău. Faceți propria strategie de dezvoltare și începe a acționa.